Gata, puiul meu. Gata, Vivi, gata. Ia uite ce, ia uite ce face frumos. Să-ți facă, Gata, gata. Gata, Vivi, gata. Lasă să plângă, mă, gata, este n-a are nimic, crește. Gata, pui, gata, ia uite, ia uite. Amin. Putea să îmbrăcăm părinte sau încă nu? Gata, nu pui. Atât. Vivi. Mă, Vivi, câtă fata mea gaci? Câtă, Vivi? Lasă-mă și el, lasă-mă, Olei. Ăsta mănâncă, ăsta face crac. Lasă să zic la zi, de scuiobă. Ăsta mănâncă, ăsta face crac, ăsta este fără covori. M-a intrat cu el, s-a văzut lumina, s-a văzut ceapă. Vivi. Ioane. Da. Ia-o pe mani de mână. Ce telefoane? Hai de mâine să nu mai Filmezi aici. Ia uite-te aici. Uite. Aici. Mori. Mori. Sus. Filmezi, mă adoră.
Domnul mă fie. Să